Salut! Vă voi arăta cum să găsiți cele mai bune resurse online pentru învățare, gata cu căutările nesfârșite, totul pe o singură platformă, Europeana. Haideți să vedem ce o face atât de specială. Europeana e ca un permis de acces la milioane de resurse digitale, imagini, texte, videoclipuri și chiar înregistrări audio, de la muzee, biblioteci și arhive din toată Europa. Vreți să dați viață proiectelor școlare? Veți găsi de toate, de la opere de artă celebre la documente istorice rare, toate într-un singur loc. Căutarea pe platformă e foarte simplă. Puteți găsi conținut după temă, perioadă istorică sau format, așa că găsiți rapid ce aveți nevoie. Profesorilor le vor plăcea resursele educaționale gata pregătite și planurile de lecție create special pentru a face orele mai interesante și interactive. Și partea cea mai bună, e gratuită, sigură și disponibilă în mai multe limbi. Fie că ești elev, curios să înveți lucruri noi, sau profesor, Europeana îți aduce povestea Europei, fără pașaport. Așa că, ce mai așteptați? Explorați Europeana astăzi și vedeți cum învățarea despre trecutul Europei vă poate inspira viitorul. Eșivei!